Tataie, am învățat să fac omletă, uite! Idioților, vouă nu vă dau cadouri pentru că n-ați fost cuminți. Ho, ho, ho! Pasul 1. Sparge dinții. Pasul 2. Sparge capul. Pasul 3. Sparge tot. Fii atent, orele! Băga-mi-a geamurile în mașină! Au venit sărbătorile, am fost fată cu minte tot anul și aștept o mare surpriză să-mi pice din cer în orice clipă. Ia să vedem cum se oftică cei care ne urăsc atunci când văd ce succes avem. Vă prezentăm cea mai nouă rețetă, omletă la trotinetă. Stai, nevastă, puțin să-ți explic. Eu nu m-am dat la cățeaua aia care miroase la fund toți câine din cartier. Suntem doar amici. Ce pozezi, bă? Ia dă ăla încoa. Aho, aho, copii și frați, bradul să nu-l sfărâmați când cu proaste vă jucați. Fii atent ce claxon puternic mi-am luat. Ia arată-mi, Azorel, ce ai învățat azi la karate? Jucătorul nostru foaie se lovește drept în poartă. Pește! Fugiți, bă! Ho, ho, ho! Ia să vedem noi un loc special de așteptare pentru câini. Și în timp ce așteaptă căței, mai beau și câte o bere. Cum e loc de așteptare pentru câini? Hei, găinilor, sunt cel mai cool cocoș din sat. Care din voi vine cu mine să căutăm râme? Ia dă-mă dinți dacă poți. Hai mă, spargem dinții. Uite dinții, lovește dinții. Au făina! Au dinții! Hei, Bulbucica, ești sigură că vrei să încerci figura asta pe marginea piscinei? Trece! Acum și cu chilos de tablă. Și bine e să te speli după ce te aleargă o pisică prin toate gunoaiele. E să dau bine și la fund că m-a speriat nebuna aia de-am făcut pe mine ciocolată în pantaloni. Oh, oh! Moș Crăciun, ți-au picat pantalonii, dar de ce ai blugi? Oh, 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 ca să nu-mi vedeți renul. V-a plăcut meciul, domnul antrenor? Da, mă, bravo, ați jucat foarte bine, aveți fiecare câte un șoarece de la mine. Bă, Dorele, ai mare grijă cum dai înapoi să nu spargi ceva. Nici o grijă, șeful, nu o să spargi nici măcar o sticlă. Stați liniștit, șeful, au mai rămas câteva care nu s-au spart.